Hăț, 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 hăț. Hăț, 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 hăț. Să mă lăsați seama dacă nu mă sparg un dau acum din narici din cap. Mă lua, baby! Bă, fraiere, ce mă? Tu știi că se numește o curvă deșteaptă? Cum? Deșteapta lui pește. Auzi, dar tu știi pe Marcu? Care Marcu? Care strage în col cu arcul. Ia să văd ce are ăsta în frigider. Hai de morții mei, ursul, bă! Bă, dar totuși mi-e foame să mă întorc. Care ești, bă? Doamnelor, domnilor, am venit aici pe teren să constatăm, dar nici urmă de coronavirus. Marș de aici, chinez împuțit. Aoleu, barosane, că ce geacă șmecherei să mor, de unde ai luat-o? N-auzi, dă o țigară să fumează și plămânul meu. Marș la muncă. Ce? Dar de ce mă jăgnești mere? Ce, tu muncești? Aha. Deci nu dai țigară. Aha. Lasă, hai să te blestem. Ia să toți morți mății de ponei. Ce faci, fă ponei? Mama, ursul e în cămară. Unde-i ursul? În cămară. Ia de pulă de la afară. Ui, Patrick, Ce e? știi bancul cu bufnița? Nu. Bufnița-și pula în gât. Copile, ia vină puțin aici să vezi cine a venit. Uite, a venit doamna dirigintă. Eu sunt capitan. Bună ziua și bine, bă, ce faceți? Bă, hai să vă arăt show, ne aduceți-vă în pula mea, hai să vă arăt. Ce nebunie de femeie bună ca o piesă hit merit. Am luat nota 5. Azi e ședință cu părinții. Și tatăl meu o să mă bată. Adiu, lume! Bună ziua, aveți ceva împotriva constipației? Nu avem nimic, absolut nimic, vă rog. Bă, ce te bagi în față? Bă, taci dracu că sunt constipat și am diaree și mă cac pe tine acum. Ia zi, ce notă ești la școală? Zi. 4. În teză. John Cena, nu stau la discuții, îți dau sin din prima. John Cena, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria.